Salut, cum te numești, de la ce echipă ești? Salut, Florin de la Inter Bragadiru. Ce ne spui despre meciul din seara asta? Un meci foarte frumos, disputat. Chiar dacă a câștigat o diferență mare, consider că jocul a fost destul de spectaculos, cu multe faze de poartă. Echipa adversă foarte fair play. Chiar dacă n-a fost miză, cred că meciurile astea fără miză sunt mult mai venite în Liga Prieteniei, pentru că acum, într-adevăr, s-a jucat fotbal. În prima repriză a fost mai echilibrată. Ce s-a întâmplat? Da, în prima repriză a fost mai echilibrată, pentru că au fost și câteva momente de tadonare, până cunoaștem adversarul, și ei s-au ținut bine. În a doua repriză probabil au căzut și fizic și mai ales că n-au mai avut motivație, au mai luat câteva goluri ușor și s-a terminat cu un scor destul de bun pentru noi. La meciul acesta credeți că a reflectat rezultatul, realitatea din teren? Da, consider că rezultatul din meci a fost echivalent cu ceea ce s-a jucat. Consider că am avut o echipă mult mai bună și am câștigat pe merit. Despre arbitraj ce ne spui? Aproape că nici nu am băgat de seamă că suntem arbitrați, un arbitru foarte ok, că nu a ținut să iasă în evidență, așa avem nevoie și îl felicit și pe el. Ce obiective aveți pentru sezonul viitor, pentru campionatul viitor? Vedem ce propune Liga, vedem ce propunem noi, iar dacă totul va fi bine, ne vom prezenta cu aceste rezultate la următoarele meciuri. Ceva oameni noi la echipă? Nu se știe, probabil poate o să mai vină, o să mai plece. Ne-a mai lipsit încă un băiat foarte important pentru noi, care n-a pus în această seară, însă este un băiat din angrenajul nostru foarte bun, iar pe viitor vom încheia din nou o echipă bună și o să facem din nou meciuri bune. Mult succes, vă țin. Mulțumim!